Mulțumesc tare mult, Vlad, și dacă ecranul meu se vede și mă auziți bine, aș dori să vă doresc și eu bună ziua și bine v-am găsit în cadrul acestui webinar. Eu am ales să povestesc despre experiența pe care am avut-o noi în pandemie cu înlocuirea experimentelor și a interactivității fizice de la școală din laborator cu simulări și laboratoare virtuale. Mie mi-a plăcut foarte mult definiția aceasta dată simulărilor de către cei de la Harvard Business School și cred că punctează exact ceea ce este important despre ele. Studenții sunt obligați să ia decizii și să acționeze și nu doar să se uite și să învețe pasiv. Noi ne-am lovit foarte puternic de necesitatea de a înlocui interacțiunea fizică cu una virtuală, de exemplu în momentul în care a trebuit să organizăm anul trecut în toamnă un bootcamp antreprenorial pentru studenți prin intermediul societății antreprenoriale studențești din UPT, care era finanțat prin fonduri de dezvoltare instituțională. Și împreună cu colegul meu Vlad și cu alți câțiva colegi din universitate, a trebuit să găsim metode prin care să derulăm acest bootcamp pe care îl pregătisem la începutul anului, când încă nu era pandemie, așa încât el se desfășoară într-un mediu virtual și să fie și de succes. Ca norocul, participasem cu câteva luni în urmă la un curs online organizat de către Babson College din SUA, o universitate printre cele mai bune pe antreprenoriat din țara respectivă. Și acolo am avut ocazia să participăm ca studenți, să derulăm aceste simulări și laboratoare virtuale și să vedem ce înseamnă. Și le-am propus și le-am inclus și pentru studenții noștri în bootcamp-ul pe care l-am organizat. Unul realizat de către Harvard și celălalt realizat de către o firmă privată. Cel de la Harvard presupunea ca studenții să simuleze o afacere într-un mod simplu, dar nu simplist, în ideea în care ei urmau să își aleagă o mașină cu care să se plimbe printr-un oraș fictiv și să încerce să vândă înghețată sau smoothie-uri și să-și maximizeze profiturile. După fiecare săptămână virtuală în care ei făceau acest lucru, trăgeau anumite învățăminte din experiența efectivă de pe teren, ca să spun așa, și luau decizii pentru mai departe. La sfârșitul simulării, care ne-a permis de fapt să rulăm mai multe scenarii, am avut și un clasament al studenților, deci am avut și componenta de gamificare, care le-a dat un imbold să, să performeze cât mai bine și de asemenea am putut să tragem diverse concluzii vis-a-vis de ceea ce ei au reușit sau nu au reușit să facă și să putem să le dăm sfaturi în acest sens. O altă simulare pe care am realizat-o împreună cu ei, numită Venture Blocks, le-a permis să meargă pe teren, tot așa într-un mod virtual, de data asta într-un parc și să încerce să stea de vorbă cu clienți potențiale ai afacerii lor și să afle cât mai multe informații de la ei. Bineînțeles, unele persoane stăteau de vorbă cu ei, altele nu, la fel ca în viața reală. Uneori studenții puneau întrebările corecte pentru potențialii clienți, altădată ei puneau întrebările greșite, dar de fiecare dată aflau de ce se întâmplă acest lucru. La final, iarăși am avut un clasament al studenților, deci studenții au primit un imbold să realizeze cât mai bine această activitate ca să iasă cât mai sus în clasament. De asemenea, am putut să tragem niște concluzii și să stăm de vorbă cu ei vis-a-vis de modul în care au jucat acest joc și de asemenea să vedem o performanță în general pe toată clasa. Studenții au fost foarte încântați de modul acesta de desfășurare a activităților și au spus că poate că îl preferă chiar și în momentul în care se va termina pandemia, pentru că le oferă cumva un confort mult mai mare. Acum, aceste simulări pe care noi le-am rulat au fost simulări contra cost proprietare și discuția de astăzi e, bun, cum putem să facem acest gen de simulări și laboratoare virtuale accesibile pentru orice fel de student, chiar și atunci când nu sunt disponibile fonduri și cum le putem adapta și modifica ca să se potrivească cât mai bine curricula noastră.
Există foarte multe liste de astfel de simulări și laboratoare virtuale disponibile ca resurse educaționale deschise, pentru că în direcția aceasta vreau să duc discuția astăzi, și care sunt compilate de către universități sau librării din toată lumea. Și mi-ar face mare plăcere să pot să vă arăt câteva experimente spectaculoase pe care orice student poate să, sau elev poate să le ruleze acasă. Dar timpul nu ne permite, din păcate, dar vă voi lăsa aceste slide-uri împreună cu linkul către resurse ca exercițiu personal. Acum, aș vrea să mă opresc un picuț asupra definiției resurselor educaționale deschise dată de către UNESCO și să punctez câteva provocări pe care le întâmpinăm atunci când dorim să utilizăm simulări și laboratoare virtuale ca resurse educaționale deschise și care sunt cumva specifice acestor tipuri de activități interactive. În primul rând, tehnica pe care studenții și elevii au acasă este foarte importantă. De foarte multe ori sau multe din aceste simulări virtuale sunt realizate în tehnologii mai vechi, cum ar fi Java sau Flash, care nu mai rulează în ziua de astăzi pe aproape niciun calculator și browser modern. De asemenea, de obicei, aceste simulări cer să ai ultima versiune de browser, cer un anumit tip de browser, cum ar fi Chrome, cer o anumită rezoluție, peste 1200 de pixel, cer să ai resurse libere pe calculator, deci să nu ruleze alte aplicații în paralel și așa mai departe. De asemenea, există o provocare în a asigura pentru aceste simulări și laboratoare virtuale materiale adiționale, cum ar fi acel caiet de lucru sau workbook pentru studenți, cum ar fi un manual de utilizare pentru cadrele didactice, videouri explicative, slide-uri pe care cadrele didactice să le folosească ca debriefing cu studenții și elevii ulterior jucării simulării. De asemenea, se mai pune problema asigurării accesibilității pentru aceste tipuri de materiale. Se pune problema adaptării cursului cadrelor didactice, care are în centrul lui anumite experimente fizice pe care cadrul didactic îl făcea la școală și s-ar putea ca în mediul virtual să nu găsească o resursă educațională deschisă care simulează exact același experiment, deci s-ar putea să trebuiască să-și adapteze un picuț cursul pe resursele pe care le găsește. Și nu în ultimul rând aș aminti faptul că profesorii au nevoie de abilități tehnice un pic mai complexe pentru a putea la rândul lor să realizeze astfel de resurse educaționale deschise, deoarece aici nu e vorba de realizarea unui simplu PowerPoint, a scrierii unui text sau unui video, ci înseamnă o aplicație cu o interactivitate ridicată. Eu aș dori să vă dau, spre încheierea prezentării mele, câteva exemple de proiecte pe care le derulăm și le-am derulat în ultimii ani în UPT, în Centrul de Multimedia și Centrul de E-Learning și care pot fi asimilate unor simulări și laboratoare virtuale cu date culturale în special. Și aici aș menționa proiectul Muzeului Virtual IEȚA, care este un spațiu digital virtual care prezintă cum ar fi galeria și viața marelui artist din Timișoara. Și punctul central al platformei pe care noi am dezvoltat-o este turul virtual unde elevi, studenți și alte persoane interesate pot să exploreze spațiul interior și să afle informații despre fiecare lucrare în parte. De asemenea, aș mai aminti muzeul UPT, care a fost realizat de către universitate cu fonduri de la Primăria Municipiului Timișoara și Consiliul Local și care prezintă exponatele din muzeu, de asemenea, într-un stil interactiv, ca un tur virtual. Și aici puteți să vedeți anumite elemente, să le spun cumva action points, pe care studenții pot să dea click, care pot să interacționeze și în momentul acela li se deschid diverse informații și pot să-și aleagă calea pe care ei să meargă mai departe în turul virtual pe care îl parcurg. Nu în ultimul rând aș menționa proiectul Fanion al nostru, Spotlight Heritage, care este o
platformă prin care încercăm să scoatem în evidență patrimoniul cultural al Timișoarei, atât prin ochii experților, cât și prin ochii locuitorilor Timișoarei și ai turiștilor. Proiect realizat ca o inițiativă a Universității Politehnica Timișoara împreună cu Muzeul Național al Banatului și Asociația Timișoara 2023, Capitală Europeană a Culturii, cu fonduri de la Primărie și Consiliul Județean și Ministerul Culturii. Acest proiect are o componentă importantă sub formă de aplicații mobile de realitate augmentată și virtuală pe care utilizatorii, inclusiv elevi studenți, pot să le utilizeze pentru a explora într-un mod interactiv spațiul din jurul lor, spațiu fizic și virtual. Aș mai menționa în final un proiect care tocmai a început și din cauza asta nici nu avem încă un logo și un design anume. Este proiectul Augmented Wear Edu, realizat ca un parteneriat între mai multe universități din țări europene și în care ne propunem să dezvoltăm aceste metodologii și unelte deschise pentru accesul la cursuri și laboratoare virtuale pe domeniul ingineriei, dar atenție, prin intermediul tehnologiilor de realitate augmentată, realitate virtuală și tehnologii haptice. Deci ceea ce să le permită studenților să poată să participe la experimente fizice, dar într-un mediu virtual. Proiectul abia a început și durează 3 ani. Dacă ar fi să vă las cu o sugestie, cu un fel de action point, care ar fi pasul următor ca să puteți să realizați chiar dumneavoastră astfel de simulări și laboratoare virtuale, v-aș recomanda platforma CoSpaces Edu, pe care noi o folosim de foarte mulți ani împreună cu studenții și în care studenții realizează diverse experimente interactive pe care apoi le prezintă către publicul larg. Și această platformă este foarte intuitivă și utilizează o modalitate foarte simplă de a crea interactivitate, fel de limbaj de programare care este învățat chiar de către copiii de 4 și 5 ani, cu asta aș încep ei explorarea lumii informaticii și sunt convins că nu va fi dificil nici pentru noi, pentru noastre ca cadre didactice, să puteți să învățați să utilizați această platformă și apoi să împărtășiți rezultatele cu studenții. Platforma are o grămadă de exemple pe care de astfel de experimente virtuale, cum ar fi acest Muzeu Interactiv al Științei, experimente realizate de către oameni din lumea largă și pe care dumneavoastră le puteți reutiliza, modifica și publica mai departe, astfel încât să fie adaptate curiculei dumneavoastră. Și aș încheia cu un exemplu pe care l-a realizat un băiat de 17 ani, un fel de galerie virtuală de artă cu artă interactivă, abstractă și diverse concepte filozofice, un spațiu foarte bogat. Și el a realizat acest lucru în cadrul unui proiect finanțat de către Științescu Timișoara, în colaborare cu mai multe organizații culturale. Și vă invit să explorați întregul arsenal de simulări realizate la adresa pe care o vedeți în dreapta jos. Vă mulțumesc tare mult pentru atenție. Las datele mele de contact dacă sunt de interes pentru noastră și doriți să-mi scrieți, să mă contactați ulterior.